Salutare dragii mei youtuberi, bine ați venit la un nou vlog. După ce am făcut pe Van Damme în poza de prezentare, avem aici două Ford Mondeo. Unul varianta viniale, iar celălalt varianta normală. Vorbim de variantele de Ford MK5. Fordul acesta Mondeo a apărut în anul 1992, 93, ceva de genul ăsta. Înaintea lui era Sierra. Cei care sunt mai bătrâni așa, cei care se apropie de 40 de ani, cu siguranță au văzut și pe stradă un Sierra. Sunt mulți care nu știu despre acea mașină. După aia l-au făcut pe acesta, bineînțeles, MK1, MK2, MK3, MK4, MK5. Le-am adus pentru că, de exemplu, eu am scos prețuri pentru acest viniale. Este un motor de 2 litri benzină, 140 de cai plus electricul, deci hibridul, este un hibrid, undeva la 187 de căluți, ceva de genul ăsta. Ăsta cred că este un diesel, habar n-am. Dar ce am vrut să vă arăt este diferența dintre echipări, să facem costurile de întreținere la această mașină, la asta nu am scos. Și nu știu, cu ce să începem? Costurile de întreținere cu diferențele între viniale și acesta. Hai să facem costurile de întreținere, după aia trecem repede la aspect. Înainte să începem costurile, să nu uităm că mașina o avem luată de la Class Automotive, dealerul nostru care ne aprovizionează cu mașinuțe. Aceste mașini sunt la mâna a doua, cu 2 ani garanție. Da? Bun. Fiți atenți. De exemplu, te-ai luat un viniale frumos, 187 de căluți, mașină mare. Hai să vedem cu costurile de întreținere, da? Deci avem filtru de ulei pe MAN 53 de lei, Male 44, Bosch 54 de lei. E puțin achetat, e benzinar. Filtrul de aer 110 lei pe Febi, de exemplu, filtrul de habitaclu MAN 103 lei, Bosch 106 lei. Brațele spate, de exemplu, undeva la 335 de lei. Pe o parte mă refer, că vine unul parte sus, montare parte sus, montare parte jos, ceva de genul ăsta. Distribuția la mașina asta undeva la 700 de lei pe Febi, vorbim de lanț și de patine. O biletă antiruliu spate, 160 de lei pe Lanforder, 80 de lei pe Febi. Bieletele față, 170 de lei pe Lanforder, 80 de lei pe Febi, 155 de lei pe TRB. Da? În brațele față, cu pivot, 500 de lei pe Febi, 800 de lei pe Mille. Bă, vorbești de o mașină de o clasă mai sus, așa, adică nu vorbești chiar de, nu știu, Ford Focus, de exemplu, care e mai jos în gamă, da? O flanșă amortizor undeva la 100 de lei pe Lanforder, un amortizor spate undeva la 280 de lei pe Sax, pe față trec de 450 de lei. Discurile față, 590 de lei pe Delphi. Am găsit o promoție și le-am băgat pe toate în promoție, și plăcuțele și discurile, de exemplu. Discurile față, 590 de lei pe Delphi, două bucăți. Ce ai, mă? Spate, 419 lei, două bucăți. Era în promoție. Ce e promoție, luăm. Dacă e bun, vedem noi după aia. Plăcuțele față, 195 de lei. Plăcuțele spate, tot 195 de lei. În promoție, da? Cam atât cu costurile, adică, bine, dacă te bagi în multe chestii, vă dați seama, noi vorbim aici de revizii, de chestii uzuale, da? Adică, nu știu, să strică motorul electric. Habar n-am cu tot ăsta, vă dați seama că e cât jumătate de mașină de nouă dacă e să o cumperi. Habar n-am. Când i-am arătat-o soției, pe asta, a zis, mamă, ce mașină de babalâci, de nu știu ce, se potrivește pentru ăia care, știi, cu curea de piele aici, curea de piele la ceas, cu aur, cu... Zic, bă, da, e o mașină elegantă, toate mașinile elegante au stilul ăsta așa mai sobru, un pic mai, da? Și a zis, dar despre S-Class ce părere ai? Cine? Ăla cu moț în frunte? Tot de babalâci. Depinde fiecare cum le vede. Eu, unul, o văd o mașină elegantă și în echiparea asta viniale mi se pare foarte ok. Hai să vedem un pic la diferențe. Și diferența cea mai mare, în afară de aspect, din punctul meu de vedere, este locul portbagajului. Bateriile la această mașină sunt în spate. Și o să vedem imediat la portbagaj ce efect au aceste baterii. Uitați, grila radiator schimbată. Uitați aici la proiectoarele de ceață, schimbat. Toată zona de aici este schimbată. Deci, para este schimbată cu totul. Aici doar partea de sus care este la fel. Aici, vedeți, bine, tot în formatul ăla, dar un pic mai elegant. Acolo este mai butucănos așa. Aici este mai elegant. Ai priza asta de jos aici.
aici nu ai, da? O ai în zona asta, arată diferit. Hai să vedem un lateral la asta pe aici. Uite, jantele sunt schimbate. Uite la asta și uite-te la Mondeo normal. Oricum, mie mai mult îmi plac jantele astea. Nu știu de ce, dar mai mult îmi plac. De exemplu, asta nu are bandourile acelea laterale de crom pe ușă. Asta le are. Pragurile sunt aceleași. Și hai să vedem în partea din spate. Avem inscripția Vinyale aici. Vedeți, lunga aceasta cromată, dar și la celălalt nu mai avem inscripția Vinyale, bineînțeles, și avem partea de jos schimbată. Este diferită, dacă vă uitați la el. Da? Deci ai o dungă cromată în plus acolo. Pe echiparea de faruri, la amândouă, avem aceeași echipare. Full Dynamic LED, tot ce înseamnă cornering, este la fel pe faruri. Bun, cam astea sunt diferențele la exterior. Hai să vedem la interior. Vino puțin. Deci, așa arată un Vinyale. Deci, scaunele acestea vin doar pe Vinyale și aceasta este varianta și cu răcire în scaun și cu încălzire în scaun. Și astea sunt scaunele normale de Mondeo. Bineînțeles, observați, la bord există o diferență clar spre bine. Uitați, bordul la Vinyale este îmbrăcat într-un fel de piele, iar aici este plastic, bine, plastic din ăla mai moale. Clar că ți-ai dori o asemenea mașină, dar minusul la această mașinuță, din punctul meu de vedere, este cutia ECVT. Nu-mi place, nu sunt fan cutie CVT. Nu că, domne, acum nu mă fac din ăla, domne, mamă, n-am ajuns la brânză și-mi pute gen, știi? Dar cutia pe asta este mult mai bună și problema este că Ford, mi se pare că a declarat că nu face mentenanță la aceste cutii, pentru că așa a hotărât Tom Bladon, dacă știți gluma, da? Hai să vedem la portbagaj, ceea ce vă spuneam eu înainte. Ia uitați aici. Desface-ne la portbagajul care doar atât se desface. Și ia uite, tați, ai un sfârc de loc și acolo zici că, nu știu, am mai făcut ceva, da? Uitați-vă, e o palmă ridicată, aici sunt bateriile. Dedesubt, și uitați, e cât un număr de mașină, da? Uitați, asta e distanța, dedesubt, nu știu dacă avem ceva, dar ce mă enervează că nu au pus ceva de care să tragi, adică mi se pare bun. Și aici ai kitul de pană, nu ai roată de rezervă. Deci ăsta este portbagajul la un Vinyale hibrid. Haideți să vedem la celălalt. Deci vedeți cum se deschide ăsta, da? Aici măcar se deschide cu totul. Și uite, tati, aici Drake, tati. Ia să vedem, dedesubt avem ceva, roata de rezervă de dimensiuni mici. Foarte ok. Uite, tati, aici, butoiul cu varză. Nu, aia e mai de fiță, tati, mai așa, mai... Și ia uite aici, pe ăsta, de exemplu, avem o echipare de asta, știi? De ologi, mișto, uite, bă, ce vrei, mă? Aici n-avem. N-avem că ne arată că să tragi de aici și așa vorba aia, știi? Probabil că se pot pune și pe aceste modele, dar asta nu are. Bun. Ăsta este minusul pe care îl văd eu, da? Mă refer la spațiul în portbagaj. Cel mai mare minus pe care îl văd, portbagajul și cutia ECVT. Hai să vedem pe locurile din spate. La un Vinyale. Și ce am uitat să zic, uitați, aici vine cu crom. Da, pe mânere. Aici vin în culoarea mașinii. Dar mai sunt diferențe din astea. Dar cred că nevastă mea are un pic așa de dreptate, că cromul ăsta așa le-aș face negre, le-aș face altfel. E așa mai de babaluci. Bineînțeles, ia uite, cheile se intră, cheile scopă toate ușile, vorba aia. Și avem cheia de Vinyale care arată așa, iar cealaltă arată așa. Astea și cele două chei. Așa arată ele. Asta un pic mai premium, vă dați seama. Și bineînțeles au închidere portbagaj, deschidere și închidere uși. Hai să ne urcăm în spate la Vinyale. Să deschide ușița frumos. Ai așa. Moale, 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 moale. Piano black. Piano black, mi-au zis ăștia, băi, mai fac și miștouri de astea. Aici, tare. Un sfârc de spațiu aici.
și ne urcăm în această mașinuță. Ca de rectoraș, așa. Bun, merge, cârlig de prins aici, o cămeșă, ceva. Avem aici lustra, cotieră cu două cup holdere și loc de depozitare. Bineînțeles, avem și din aia deschidă, poți să bagi schiurile pe aici. Curt de ventilație, priză de 12 V. Având în vedere că e o mașină care vrea să joace în clasa premium, un pic cam sărăcuț aici, adică m-aș aștepta să fie măcar un ecran mic acolo pe care să scrie niște grade, ceva, știi? Buzunărel pentru acte. Dacă dai cu 9 la un impact, e ok, e moale. Chedere sănătoase. Am mers cu ea înainte puțin, silențioasă, destul, adică e ok pe partea de insonorizare, da? Scaunele acestea cu chestia asta, da, deci designul ăsta îl găsești doar pe viniale, se stă bine, banchetele sunt rabatabile, da, bineînțeles. Da, aș putea să merg până la Pitești. Pe locurile din față, bineînțeles, materiale premium, moi pe aici, moale, jos tare. Aceeași treabă ca pe spate. Aici ai memorile de la scaune, ai piano black, cum spuneam mai devreme, comenzile pentru geamuri și pentru uși, bineînțeles, toate cu impuls. Te așezi la Volonescu, reglaj electric, full electric pe scaune. Volanul din piele subțire, dar se simte bine, la atingere este ok. Oricum m-am obișnuit eu, mai toți producătorii acum fac niște volane groase și am început să mă obișnuiesc cu cele mai butoconoase. Asta e mai subțire așa. Bun, stai bine, te ține scaunul. Hai să-l dau mai... Îmi place, de exemplu, la varianta asta, uite, ai un fel de pele frumos, așa, se simte bine, arată bine. Că nu stai mâna așa, știi? Dar arată bine, cusătură, bine. Uitați, cu inserție din asta de piele albă în scaun, arată bine. Ce nu prea îmi place, chestia de aici, nu mi se pare foarte vizibilă toată informația. Dar în sfârșit, aici vorbim de gusturi, e ceva subiectiv. Sunt oameni care le place acest format de display. Ai analogic cu două ecrane mai mici lângă. Zona de aici, tableta care, bineînțeles, Android Auto și Auto CarPlay. Aici ai scaune încălzite, scaune ventilate. Nu știu dacă varianta asta are masaj în scaune. Am găsit, ia uite, ia să vedem. On aici. Hai. Ia. Băi, ești nebun la cap. Da, se arată aici unde face. Bun. Deci, ai masaj în scaune. Nu e cel mai bun masaj pe care l-am văzut eu, dar e bine că l-ai. Ia să vedem ce mai avem pe aici. Bineînțeles, am văzut mai devreme modul valet, foarte tare. Am văzut aici ambient light-ul, bineînțeles Bluetooth, mobile apps, Apple CarPlay. Deci ai destule. În zona asta avem aici, ia să vedem, o priză de 12 V, un USB. Pe aici dai noroc cu pasagerul. Unele dintre ele știu că vin și cu încărcare wireless. Ăsta nu are, nu văd nicio indicație. Așa, două cup holdere. Aici ai frâna de mână, piano black frumos, modul eco, oprire senzor parcare. Asta mă gândim în continuare. Cutia respectivă și avem aici o cotieră în care mai avem un USB. Bun, cam asta este mașinuța. Aici ai, la fel cum se continuă pe bord, pielea asta, materiale bune unde pui mâna, se simte bine. Deasupra, bineînțeles, dacă în spate avem lustră, în față avem candelabru, da, cu dă-toatii. Ai din ăsta unde să spui ochelarii frumos. Ia să vedem, n-avem Arsenie Boca, n-avem. Dar, ia uite, parasolar cu oglindă, oglinjoară, cine e cel mai obosit din țară, vorba aia. Și o carte de vizită, așa, nu ne interesează. Bă, da, place că ăsta așa, frumos, la fundulețe. He. Da. Bun. E ok. Nevastă mea râde în spate, dar de ce te bufnește, mă, râsul, mă? La funduleț? La funduleț, da.
Aici avem toți senzorii, da? Cu tot ce înseamnă. Păi, dă lumini, dă ploaie, dă nu știu ce, dă toate boalele. Deci, ai tot ce vrei pe el. Eu zic să dăm o tură cu această mașinuță, presimt că o să-mi placă. Dacă nu, și niciodată n-am fost un fan Ford, dar trebuie să recunoaștem că modelul ăsta, adică gama lor de vârf, cum ar fi pe berline, da? Această mașină este arătoasă. Deci ăsta ultimul, MK5, chiar este o mașină arătoasă. Am plecat la drum cu un Ford Mondeo, viniale, motor 2 litri, benzină aspirat, ajutat de un motor electric, împreună 187 de căluți. Ia să vedem noi. Silențios, masaj frumos la buculeț și hap, ia să vedem cum ieșim de aici. Bun. Se înfige animăluțul, se înfige. Stai frumos. Da. Vorbești de altă clasă de mașină. Automat. Senzație de siguranță în ea. Direcția precisă, foarte precisă, îmi place. Răspunde repede la comenzi. Tot ce faci răspunde repede. Cutia mă deranjează un pic, pentru că na, sunt acele cutii CVT, se turează ca nebuna, rămâne acolo turată, da, până o pui în marșarier. Ia uite, ai o cameră acolo care nu prea se vede, deci nici numărul ăla din spate nu pot să îi le văd cum trebuie, da, na. Stâlpii grosuți, dar ai vizibilitate pe aici. Oglinzile nu mi se par chiar cele mai mari oglinzi, dar ai vizibilitate în ele. Îmi place că îmi face masaj. O să trecem imediat peste linia de tramvai. Vreau să văd cum amortizează. Da, chiar dacă mașina este mare, e o berlină de clasă medie spre mare, nu am senzația că o lovesc. Văd bine proporțiile, adică nu am senzația că o lovesc. Îmi place asta. Vizibilitate în spate, ok. Chiar dacă geamul din spate este foarte înclinat, totuși ai vizibilitate. Trecem peste denivelări, ia să vedem. Hai că te las, hai că te las. Ia să vedem, acum, ia. Hai, tati. Da, bă, e așa, un aer așa de, cum îi zice, eleganță. Amortizează foarte bine, e foarte ok. Ia să vedem dacă faci un sprint. Hap, te-ai băgat. Da, mă, da, da, mergi. E bună mașina. Gata, eu cumpăr. Cât costă? Lăsați, lăsați vorba aia. Consumul la această mașină, ei declară undeva, am văzut 2,8. Bă, dă-o dracu, păi ce mă mâncați? Ce ai făcut? Eu zic să vă luați în calcul undeva la 5 pe oraș. E mare mașina, adică nu e ceva mic, da? Luați-vă în calcul undeva la 5 pe oraș, pe acolo. Afară, bineînțeles, toate mașinile ar trebui să consume mai puțin. În oraș te interesează, pentru că acolo este consumul cel mai mare. Și de ce ți-e un hibrid? Mulți nu cred că și-au un hibrid, că e la modă, doamne, sau nu că e la modă, cum să zic eu, să gândesc ei la binele planetei și nu știu, căcat. 90% din persoane care cumpără hibride este strict pentru că aceste mașini consumă mai puțin. Simplu. Din cauza asta se cumpără hibridele. Bineînțeles, și eu tot din cauza asta mi-aș lua. Sprint la 40, mamă, deci turează, m-am dus la 80. Deci turează așa, deci se aude, mamă. Da, insonorizare bună. Da, e ok, îmi place. Dați-mi în comentarii dacă ați deținut o astfel de mașină sau dețineți o astfel de mașină. Ce probleme majore ați avut la aceste căruțe? Dacă vă plac, dacă nu vă plac. Eu am văzut aceste mașini și pe ride sharing, adică gama aia mai de vârf, așa. Mie îmi plac cum arată. Văd că stai foarte bine. Acum nevastă mea, după ce i-am pus masajul în scaun, parcă nu mai e așa de babă, gen, știi? Dar, știi, cu spondiloza, cu dălea, cu nu știu ce, acum îi place, știi? Na, ce să faci? Îți iau ochii pentru că are niște opțiuni destul de atrăgătoare și arată bine. Te simți premium în ea, adică nu te simți, nu știu, m-am urcat și eu, nu, plastice peste tot. Asta e un pic mai sus și îți ridică așa
starea de bine și îți creează așa o euforie din aia de am bani, domne. Bun, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Acesta a fost Ford Mondeo Vignale. L-ați văzut și pe cel normal. Făcut așa o mică comparație. Și noi ne vedem la următorul clip cu următoarea căruță. Hai, pa, pa!